Salutare băieți, suntem la Arad, arăm grădinile, aici acasă, arăm cu tractorul unui vecin, un Fiat 500 Someca, turat un pic. Noi nu avem unde să ne uităm, vedem dacă filmează camera. Filmează și camera. Un plug mic în două brazde. Arăm aici grădina, mai arată ca acolo lângă casă, sus. Acum arăm aici unde sunt utilajele. Treapta întâi, a doua, depinde. O temperatură adâncă, doar ce punem grădina. Aici puteam să arăm și cu armare, dar... n-are rost să ne băgăm cu armare. Uitați și achiziția acolo. CPU-7-le, ne-am apucat să o revizuim, uitat acolo o secție. Trebuie schimbat toți rulmenții la roți, la acelea ale mici de la fiecare secție, care este doi rulmenți. Niște agrafe să-i punem, niște siguranțe pe la bolțuri. Și cuțite de la săgeți, toate cuțite de la săgeți trebuie schimbate, deoarece nu mai sunt bune. Sunt uzate, strâmbe. Acum suntem cu antuia la mare. Tot cu motocultorul și am zis că nu o să ajut sar cu tractorul, deoarece să fac o rătură un pic mai adâncă, să mai risim sorul. Aici a fost van la rând cu șceapă, usturoi, am trecut cartofi. Anul ăsta vrem să punem grădina. Vrem să băgăm și cultivatorul la loc. O, trei tu. Hai. Să băgăm trecea veche în spate, să o luăm cu mâine, ca aceea e ușoară. Să băgăm CPU-ul în față. Ce? Trac, trac. Aici ai dat un pic viteză mai mică, că e un tâmp și să-l intre plugul.
fel de nisip, ca un fel de nisip. Asta acum îl arăm. Ce? Asta e penultima brază. Băgăm noi a întâia și dăm a doua. Băga pe mix cu a doua. Mai ia una și fac capăt în deal. Aici. Stop pe mic cu a doua. Cum îl arăm? Tătăie, ai lăsat, uite cheile cu aia l-ai lăsat. Cheile l-ai lăsat aceea. Cum ai demontat cheile?
ce am demontat cu ele? Păi nu mai bine iau un deal și-n val. Mai întâi fac apel la mare și după aici fac la sfârșit.